Bună dragilor, eu sunt Eli și bine ați venit pe canalul meu de YouTube. Astăzi vă voi arăta toate hainele pe care le-am croșetat de când m-am apucat și până acum. Și cel mai important, o să vă arăt primul meu top croșetat, cel care m-a făcut să iubesc croșetatul. Așa că haideți să începem! Prima oară vom începe cu topurile croșetate, pentru că de la ele am pornit. Topurile au fost prima mea inspirație și prima mea dorință de a crea ceva. Ele m-au făcut să îmi doresc să învăț să croșetez, așa că haideți să le vedem. Acesta este unul din primele topuri pe care eu le-am croșetat. Este un top care se leagă în față, iar la spate este pe bază de corset. Este foarte încălcit. Cred că l-am purtat o singură dată. Topurile sunt o piesă foarte ușor de făcut, o poți face în doar câteva ore. El așa arată pe o parte, o bucată, are niște detalii foarte drăguțe aici, iar acesta este corsetul. Se strânge la spate exact ca un corset obișnuit. L-am pe două culori, pe roz și pe un maroniu auriu. Acestea sunt dintr-un material de bumbac. Se pare că e un fel de macrame, totuși, nu mai știu sigur ce fel de material au, dar de aproape arată așa. Poate știți voi, poate vă dați voi seama. Scrieți-mi în comentarii. În continuare o să vă arăt un top care pe mine m-a cucerit. Nu cred că l-am purtat vreodată, dar cu siguranță am făcut multe din el, minim 5. Este un top pică-bub, se numește, care în partea aceasta de jos de aici se vede partea de jos a sânilor. Și este un top creat de Fashion Kate, cred. Mi-a plăcut foarte, foarte mult și am făcut foarte multe din ele. Următorul top este de fapt un maieu. Un maieu pe care prima oară când l-am făcut am învățat despre pattern-uri. Este primul pattern pe care eu l-am cumpărat și am învățat cum să cresc și să micșorez în funcție de mărimea topului pe care eu vreau să îl fac. El arată așa. Este un maieu practic, care la spate el vine pe corset. Pur și simplu aici are găurele odată la ceva timp și se poate strânge la spate în funcție de mărimea pieptului fiecarei fete. Și astfel este mult mai ușor să-l adaptezi de la o persoană la alta. Mi-a plăcut foarte mult firul acesta care schimbă culoarea. Astfel acesta este următorul top pe care l-am făcut, l-am croșetat. El are oarecum bretelele acestea, mi-aduc foarte bine aminte, bretelele acestea le-am cusut foarte în margine și nu venea foarte bine pe umeri și nu știam atunci să le desfac și să le recos. Așa că l-am lăsat deoparte și nu l-am purtat niciodată. Dar cred că i-a venit momentul. Cred că i-a venit momentul să le reparăm. Iar la spate este tot pe corset. Același lucru, el este gândit și creat în funcție de mărimi, adică XS, S, M, L, numai că chiar dacă avem aceeași mărime, să spunem, mărimea pieptului nostru ca și femei este diferită, astfel această închidere pe bază de corset ne ajută foarte mult atunci când oferim cuiva o piesă croșetată, pentru a se potrivi perfect pe acea persoană. Contează foarte mult. Următorul top este al doilea pattern pe care eu l-am cumpărat și mi-a plăcut foarte mult. Este de tip corset. Așa arată.
Și aici am experimentat același lucru ca la primul maieu, cum să cresc și să transform o piesă din XS în S sau M, cum să calculez numărul de ochiuri pe care trebuie să-l fac în funcție de mărimea finală a produsului final. Iar acum o să vă arăt primul top pe care eu l-am creat. Topul care m-a făcut să încep să croșetez și să-mi placă acest meșteșug, acest lucru manual. Așa arată. Vine pur și simplu ca o bandă din față în spate, ca un top fără bretele. Este realizat din single crochet. Da, este realizat din single crochet în back loop only. Așa arată. Ce părere aveți? La vremea aceea mi-l doream foarte mult, dar acum nu știu ce să spun despre el. Mai am un top la care eu am lucrat vara trecută. Este un top foarte drag mie, pe care vreau să-l perfecționez și să-l ajustez din mai multe puncte de vedere. El așa arată. O să vă atașez și o poză cu el. Este practic ca un corset și este făcut din fir de macrame. Și am mai făcut unul dintr-un fil mai moale, special pentru vară, iar acesta a ieșit un pic mai bine. Pe spate este tot pe bază de corset, iar în interior eu i-am adăugat burete pentru a susține mult mai bine sânul, numai că vreau să mai adaug o parte de material pe partea aceasta pentru a nu simți buretele astea direct pe piele și pentru a se proteja mult mai ușor buretele. Este un top la care încă lucrez, deoarece partea de cupe este destul de mică. El se termină foarte brusc în partea aceasta de sus și vreau să-i găsesc un model mai drăguț pentru a-l termina și pentru a-l mai crește un pic, să acopere frumos tot sânul. Spuneți-mi în comentarii care dintre topuri v-a plăcut cel mai mult și pe care l-ați purtat. Mai am un set foarte drăguț pe care eu l-am tot purtat verile acestea. Este un top făcut din fire ce mi-au rămas, pur și simplu croșetate la întâmplare. Așa arată. Și avem și o pălărioară la el. Și e tot făcut din fire rămase. Asta mi-a plăcut cel mai mult, faptul că am reușit să reciclez firele care mai erau foarte puțin din ele și am creat astfel o pălărie și un top. În continuare avem aici o pungă imensă de costume de baie. Nu o să vi le arăt pe toate, o să vă arăt două modele, pentru că sunt maxim 2 sau 3 modele pe care eu le-am tot făcut și le-am reinterpretat, dar am să vă arăt unul care mie îmi place foarte mult. Aceasta este partea de jos. Iar arăt. Partea de jos și se leagă în părți. Ea are foarte multe găurele în tiparul ei, așa că mama
m-a ajutat să îi atașez dublură pe interior din material de licra, special pentru costumele de baie, și astfel este un costum de baie în toată regula. La fel și pentru partea de cupe, așa arată o cupă de la un sutien, iar pe spate, după cum vă spuneam, este atașat material de licra. El este tăiat separat și făcut un tighel la mașina de cusut, dar mai apoi este cusut manual, deoarece trebuia prins în nodurile mele croșetate. Deoarece la mașină scăpa foarte mult prin găurelele materialului croșetat. Acesta este un model și am să vă mai arăt un alt model. Acesta momentan nu este căptușit. Al doilea model arată exact ca orice costum de baie. Mie mi-a plăcut foarte mult modelul acesta, deoarece se poate strânge și te poți bronza mult mai ușor. Se deschide sau se strânge, la fel și cupa. Se poate strânge și arată în felul acesta, sau se poate deschide și purta în felul acesta. Costumul acesta de baie e cel mai practic pentru că îl poți așeza în forma lui normală, îl poți așeza în părți, îl poți așeza după gât și apoi să-l strângi. E foarte practic. Mai am un set de pălărioară cu top pe care le-am făcut. El imită topul și pălăria pe care l-a purtat Anita, cântăreața. Mi-a plăcut foarte mult și am realizat și eu același top după poza ei. Vreau să vă mai arăt câteva detalii pe care le-am mai adăugat la câteva costume de baie. Ca detalii, la costumele de baie sunt câteva scoici și franjuri. Mai am un top pe care vreau să vi-l arăt. Este un top fluturaș. Așa arată. Și acest top mi-a plăcut foarte mult și l-am purtat. Dar, fiind croșetat, el are găurelele acestea și pentru că a fost făcut mai târziu față de costumele de baie, nu mi-am dat seama de dublura pe care pot să o pun cu ajutorul mamei mele, așa că m-am oprit să fac aceste topuri pentru că nu prea puteau fi purtate doar ele, trebuiau să aibă neapărat dublura respectivă, dar acum că am trecut prin ele, cu siguranță o să mai fac unul și special o să-i adaug dublura respectivă de material. Mai am 3 topuri croșetate de mine pe care vreau să vi le arăt. Sunt topuri Powerpuff. Așa arată. Blossom, Buttercup și Bubbles. Acestea sunt cele 3 topuri la fetițele Powerpuff, care mie mi-au plăcut foarte mult, dar bineînțeles aceeași chestie le făcut dintr-un material de bumbac cu acrilic și nu sunt potrivite pentru vară, deoarece sunt prea călduroase și bineînțeles că le trebuie dublură pe spate pentru a putea fi purtate cu lejeritate. Vreau să vă mai arăt o pereche de pantaloni pe care am creat-o pentru iubitul meu.
Așa arată din față și din spate. Se strâng cu un șnur, pur și simplu. Și este o piesă care e matchy, să spun așa, cu această pereche de pantaloni. Mi-am creat eu un top în aceleași culori pentru a le purta împreună la plajă. Scrie-mi în comentarii ce costum de baie ți-a plăcut cel mai mult și dacă știai despre materialul dublat de pe spatele materialului croșetat. În continuare vreau să vă arăt două plovere pe care le-am făcut. Sunt două plovere scurte, perfecte pentru seriile de vară, primăvară sau toamnă. Așa arată. Acesta este al doilea pe care l-am realizat și după cum puteți vedea are și guler. Ele sunt foarte legere, să le spun așa, nu țin foarte tare de cald, deoarece au găurelele între ochiuri foarte mari. Dar mie îmi plac așa cum sunt și le port cu drag. O să continui cu rochițele de vară, aceasta fiind una dintre ele. Este o rochiță cu spatele gol și se leagă la gât și mai apoi încă o dată la jumătatea spatelui. Partea aceasta de jos este făcută să stea foarte bine pe forma corpului meu. O să vă las poze ca să puteți vedea cum arată produsul și pe o persoană sau pe manechin. În continuare mai am o rochiță de plajă care mie îmi place foarte mult. Aceste rochițe de plajă se poartă peste costumul de baie. Aceasta este una dintre ele. Ia să o punem pe manechin. Am să vă arăt acum rochița mea preferată. Este o rochiță foarte specială pe care am lucrat-o pe bucăți, iar mai apoi a fost cusută pe manechin direct. Este un manechin de croitorie, așa că pot fi prinse ace în materialul lui. Este din burete și astfel am putut să-mi așez fiecare parte croșetată, să o prind în ace și mai apoi să cos părțile între ele. Este o rochiță de plajă pe care am lucrat-o în vreo 2-3 săptămâni. Să vă arăt și de la spate. Așa arată de la spate. Se leagă odată aici la mijloc și mai avem încă o dată sus la gât. Ea este, după cum vă spuneam, lucrată efectiv pe bucăți. Fiecare rotund din acesta este creat separat, apoi cusut direct pe manechin. Mânecile au fost și ele croșetate separat, iar mai apoi au fost cusute pe manechin. După ce am cusut toate piesele, am venit și am făcut această margine drăguță care ajută să întregească toată rochița. Spuneți-mi în comentarii cum vi se pare această rochiță. Următoarea rochiță este tot o rochiță pentru plajă, este realizată la roata de tricotat a Dignity Machine și este un pattern personal pe care l-am experimentat și am ajuns la stadiul la care este acum prin ore de lucru, materiale desfăcute, fire desfăcute, iar într-un final am reușit să creez această frumusețe pe care o îndrăgesc și care este foarte practică vara.
A treia rochiță este tot o rochiță pentru plajă. Mi-au plăcut foarte mult rochițele pentru plajă. Ele se poartă deasupra costumului de baie. Este tot realizată la roata Adinity Machine, la roata de tricotat. De asemenea, este un pattern care mi-aparține și pe care l-am refăcut după prima rochiță tricotată la roată, numai că într-o variantă mai scurtă și cu mânicuțe lungi. Mânicile de asemenea au și ele această despărțitură între ochiuri. Toate cele trei rochițe mi se par foarte potrivite și pentru festivaluri, nu doar pentru plajă. Mi se pare că poți să le accesorizezi cu orice și să îți găsești un propriu stil de festival cu ajutorul lor. Cea de-a treia rochiță este o rochiță făcută pe bucăți la mașină de tricotat circulară, iar mai apoi cusută pe manechin, la fel ca la prima rochiță. Au fost atașate de manechin fiecare parte tricotată separat pentru a mă ghida și pentru a vedea cum să-i fac toate traseele acestea de pe ea, iar mai apoi a fost cusută manual, direct pe manechin. Lăsați-mi părerea voastră în comentarii despre fiecare rochiță în parte sau despre cea care v-a plăcut cel mai mult. În continuare o să vă arăt un plover pe care l-am realizat tot la mașina circulară de tricotat. Acesta este din fir de lână, iar la spate arată așa. Și mânecile sunt un pic mai bufante, să le spun așa. Și încă un model realizat la roata de tricotat. Este din fir de acril și nu l-am purtat niciodată, pentru că mai am unul pe care l-am purtat, o să vi-l arăt imediat. Și nu mi-a plăcut cum se simte materialul și cum a ajuns să arate în timp sau după prima spălare. O să vi-l arăt imediat. Acesta este primul plover croșetat de mine. Este un plover pe care l-am croșetat pe pătrățele, iar mai apoi am cusut fiecare pătrățel în parte. Este din material acrilic și el a fost făcut pe mărimea S și a devenit mărimea M sau L după prima spălare. Despre asta vorbesc când vă spun să vă alegeți un material de calitate sau să încercați să înțelegeți materialele, pentru că eu am fost foarte încântată de prețul firelor de acrilic la început, dar mi-am dat seama că au o calitate slabă și ajung să se scămoșeze și să se lărgească fiecare produs pe care îl croșetez și asta nu mi-a plăcut, nu m-a încântat atât de tare, m-a făcut să nu mai vreau să port lucrurile pe care le realizam din material acrilic. Așa că încercați să vă luați un material într-o compoziție mixtă de bumbac cu acril. Este cea mai bună variantă pentru început, pentru a vă bucura și de proiectele voastre, pentru că materialul acrilic nu este unul foarte promițător când vine vorba de haine. Iar ultima piesă croșetată, ultimul cardigan pe care l-am croșetat, ultimul plover, să-i spun așa, este un plover foarte drag mie. Este 100% din lână moale, din firele Drop Snow. Este un fir pe care l-am comandat de la andrele.ro.
Sunt atât de încântată cu acest fir, de calitatea lui, de cât de moale este această lână și cât de călduroasă este. Este piesa mea preferată pe care am croșetat-o în ultima perioadă, datorită calității pe care o are. Această piesă mi-a pus în vedere faptul că contează enorm ce fel de materiale folosești. Acest material m-a făcut să înțeleg cât de importante sunt firele pe care le alegem în fiecare proiect pe care le realizăm. Dacă folosim un material de o calitate înaltă, se va vedea, se va simți și rezultatul final va fi unul de calitate, pentru că noi oferim atât de multă muncă în fiecare lucrușor pe care îl facem, încât ar fi păcat să se strice și să nu ne bucurăm noi sau cei pentru care lucrăm lucrul respectiv, să nu se bucure de un produs calitativ, mai ales când știm câtă muncă, câte ore sunt în spatele lui și cât de mult ne dorim să fie iubit așa cum îl iubim noi, cu atât de multă pasiune cu cât l-am lucrat, să fie apreciat și bineînțeles că firele contribuie la produsul final enorm de mult. Nu este doar meritul nostru ca și îndemânare, este și meritul firelor pe care le folosim în fiecare produs. Așa că alegeți-vă înțelept firele pentru fiecare proiect, mai ales dacă vă doriți să îl dați mai departe cuiva drag spre a se bucura de lucrul respectiv. Vă mulțumesc că m-ați urmărit până la final. Nu uitați să lăsați un like, un subscribe. De asemenea, dacă aveți întrebări sau curiozități sau orice, lăsați-mi în comentarii, o să vă răspund cu mare drag. Și să-mi spuneți în comentarii ce piese v-au plăcut cel mai mult și de ce. Pe data viitoare!